O femeie care are în jur de 75 de ani, cu mai multe condamnări la activ, cele mai multe pentru că ademenea bărbați pe care i-a agățat de regulă în gări, mergea cu ei într-o cameră de hotel pentru o partidă de amor, iar acolo îi jefuia, a fost condamnată de judecătoria Suceava la o pedeapsă rezultantă de 7 ani și 8 luni de zile în închisoare. În această sentință intră o condamnare la 3 ani de închisoare pentru cea mai recentă tâlhărie, plus pedepse anterioare neexecutate emise de altă instanță din țară. Cele 1855 de zile sunt un rest de plată, adică o condamnare mai veche, după care femeia a fost eliberată condiționat. Pentru că a continuat să comită furturi cu violență, femeia trebuie să execute și acest rest important de pedepsă. Pedepsa totală rezultată este de aproape 13 ani de închisoare, din care se scade perioada deja executată. Asta pentru că bătrâna este închisă în penitenciarul Gherla din luna martie a anului trecut. Oricum ar fi, femeia are de stat câțiva ani buni la pușcărie, deși având în vedere vârsta, poate cere eliberarea după ce execută o treime din pedeapsă. Fapta pentru care a fost condamnată acum Maria Belei a fost comisă în urmă cu aproape 2 ani. Autoarea a pus ochii pe bani și bijuterii din casa unei femei în vârstă de 89 de ani, de care teoretic avea grijă, fiind tocmită pe post de îngrijitoare. Fiind în imobilul persoanei vătămate în vârstă de 89 de ani, situat în municipiul Suceava, persoana de care avea grijă de 3 zile a servit-o pe aceasta cu o cafea în care a pus o substanță narcotică ce conținea diazepam, împrejurare în care persoana vătămată a adormit profund timp de aproximativ 3 ore și, profitând de asta, a sustras bani dintr-o poșetă ce era pe un fotoliu din sufrageria imobilului, precum și mai multe bijuterii din aur din buzunarul unui palton, acțiuni prin care a produs un prejudiciu în valoare de 6.750 de lei, au reținut procurorii în actul de acuzare. De altfel, acesta a fost mai tot timpul modul de operare preferat al femeii, care adormea victimele și le fura banii, relatează mesajul.ro.